un microfon. Bună ziua și bine v-am găsit la un nou live, un mic live, un daily vlog. Un microfon. Sunt un DJ. domn, DJ artist, auziți? De la Cum să... berărie. De la berărie. Acum e pe Seleciu Stampa. Vreau să vă spun că săracul om a venit mort și acum este viu, de alcool. Nu chiar așa, de pileaus. De pileaus. Și acum să-l vedeți și să-l auziți în ce vână este. Inima te cheamă, cu mine ia-mă, sub a florilor parfum, speranța-i vie a tuturor din nou. Speranță dă speranță și viață, dor de viață, iubire dă iubire și numai bucurie. Cam înviat! Păi și cum ai înviat? Prin perfuzii, prin scărmânarea la nas la voce. Bine că nu mi-a afectat vocea, că nu mai intram pe scenă, tocmai când s-a dat acum drumul la public. Și-a dat la public. Pe scenă, pe ringul de dans, că mă duc astăzi, am un concert la domnul Voicu Mihai, dar mă plătește în euro, că eu nu sunt fată de aia de cerșit, că nu, lei nu. Lei nu. Lei mușcă. Lei mușcă, nu? Te mușcă, dacă îi bagi în... te zdrâncine, face cu tremur. Face cu tremur mare, nu? Da, dar să-mi iau o papărniță care aruncă cu euro la Voicu acolo, Oh. dar trebuie să-mi iau și bodyguards. Păi. Că dacă ies din scara blocului, mă costează cu mitraliera, precum pe jocurile lui domnul Voicu. Aoleu. Trebuie să-mi iau pe voi trei bodyguards. Și cum te mai simți, cum ești, cum... Ok sunt. Ești ok, nu? Da, nu mai sunt în starea aia de funcționabilă. Nu, am dat drumul, am curățat motorul. Ai curățat motorul, ai dat drumul la ulei, cum se la spune. ulei, am schimbat. Ai schimbat uleiul. Am dat perfuzii. E bine. Piciorii ferește ca să acasă, nu mă sărută. Asta este, domnilor, colegul meu de cameră de la spital. Este numărul 1. Vă pup și ne auzim mai târziu. Ceau, ceau.